Noi suntem rove. Nu suntem nici cei mai buni, nici cei mai frumoși, nici cei mai deștepți, nici cei mai spumoși. Dar suntem o mână de oameni inimoși. Din 2003 avem o echipă de oameni faini. În toți acești ani, unii au venit și au plecat. Alții au venit și au rămas. Unii s-au căsătorit, alții au divorțat. Unii au devenit părinți, alții și-au luat cățel. Unii au trecut prin boli crunte și le-au învins. Alții s-au temut groaznic de COVID. Fiecare în parte din oamenii noștri e special, dar împreună suntem o familie. Am râs mult împreună, dar am și plâns împreună. Și e adevărat că ne diferențiem prin faptul că avem aparate cu rezultate foarte bune și cu amortizare rapidă și oferim și consultanță. Dar credem că ceea ce ne face cu adevărat speciali sunt oamenii. Oameni cărora le pasă, care sunt preocupați să crească permanent, dar să îi și ridice pe cei din jur. Oameni cu empatie, cu drag de alți oameni. Și în timp am ajuns să fim convinși că atragem clienți și parteneri care ne seamănă. Deci dacă ești aici, înseamnă că ești ca noi. Suntem toți rove.